Gândește-te la cineva și o să-ți spun ce simte, ce vrea să zică, ce nu știi și vrea să vorbească, se pare. Trebuie să fii răbdător, răbdătoare. Are nevoie de răbdare persoana asta, dar visează la un viitor cu voi. Îmi place. Aici mai spune că a obosit să alerge. Aici sunt șanse ca voi să nu știți. De aceea mă și nec de faptul că el, ca această persoană, probabil trebuie să lupte pentru anumite aspecte, pentru anumite, nu știu, să își îmbunătățească partea materială sau situația, sau este ceva pentru care trebuie să depună efort. Scuze, dar este persoana voastră care nu vă zice lucruri, nu eu. Și s-a ascuns aici, uite, v-am zis, ceva nu vă spune persoana asta și ascunde, și acum nu mai găsesc cartea. Deci nu mai găsesc cartea care s-a ascuns. Nu mi s-a părut, nu? Dar eu chiar vreau să găsesc cartea asta. Ne întoarcem invers. Mai încercăm, cred că mi s-a părut. Și acum avem. Sunteți lumina de la capătul tunelului. Deci ați apărut în viața acestei persoane și ați făcut lumină și sunteți persoana la care ați sperat și persoana la care ați ajutat această persoană să își recapete speranța. Dar acum înțeleg de ce a spus să aveți răbdare, pentru că în acest moment se pare că persoana aceasta nu are timp suficient să investească în conexiunea voastră sau să vă dea atâta timp pe cât v-ați dori. Încă o carte în care ne spune această persoană că în acest moment este prinsă de anumite situații, de anumite aspecte care nu o pot lăsa să vină să investească în conexiunea voastră așa cum își dorește. Și mai luăm încă un mesaj. Dar, chiar dacă persoana aceasta nu vă dă tot timpul de care aveți nevoie sau v-ar plăcea, spune că dragostea ei este mai puternică decât oricând. Sentimente are pentru voi. Dacă nu investește suficient timp în voi și în conexiunea dintre voi doi, nu o luați personal, pur și simplu această persoană, din câte observ, are aspecte mult mai... Și o să vă scriu exact cum am primit eu acum un mesaj. O să aflați, ori o să vă contacteze, ori o să vă dea un mesaj, o să vă sune contactul să aveți de la această persoană. Nu vă îndoiți de sentimentele acestei persoane, nu o luați personal, nu, din câte o să nu vă simțiți respinși, pentru că nu are legătură cu voi, are legătură cu viața acestei persoane, cu prioritățile și cu modul în care își aranjează situația și lucrurile. Da? Cred că vrea să mai vă spună ceva. Ce mi-atrage aici atenția foarte tare este faptul că și mesajul pentru voi este: dacă într-adevăr vă doriți această persoană, aveți răbdare. Aveți răbdare și acordați timpul necesar și pe cât vă doriți și voi să-și aranjeze lucrurile, pentru că sentimente există.